Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Vărsător pentru luna septembrie. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC ca să dispară scrisul. Vărsătorii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un vărsător. Vom începe cu energiile curente generale, să vedem ce se întâmplă pentru voi în această perioadă, iar în partea a doua, Camizea vă întreabă, ca de obicei. Sunteți creatorii proprii voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în tălmăcirea metafizică, dar până atunci, cei din zodia Vărsător abia așteaptă să afle scurt și la obiect ce așteaptă în luna septembrie, unde este focusul și ambiția voastră. Vom vedea ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situației. Avem 5-ul de cupe. Un vărsător trist, nostalgic, se gândește la anumite lucruri care s-au întâmplat în viața sa de curând și are o părere de rău, dar în spatele său este fericirea. Un vărsător care trebuie să treacă peste niște orgolii, trebuie să treacă podul emoțiilor sale ca să ajungă la castelul fericirii. Dar oare care este podul orgolilor peste care trebuie să treceți? La fiecare va fi altceva. La ce orgoliu trebuie să renunțe vărsătorul? Sau poate trebuie să se întoarcă la 180 de grade pentru a vedea o situație dintr-un punct de vedere diferit. 5-ul de cupe ne arată cum vărsătorul trebuie să nu se mai concentreze atât de mult pe tristețe din viața sa și să se uite într-o altă direcție unde lucrurile de altfel ar putea să meargă foarte bine. Încotro trebuie să te uiți. 4-ul de bâte, o stabilitate, o casă, locul în care te simți de acasă, locul în care te simți la adăpost, sub control, că situația este stabilă. Oare de ce nu ai încredere că o situație în viața ta este sub control? Ce trebuie să facă un vărsător pentru ca să se simtă protejat pe termen lung? Aceste lucruri vă veți gândi voi în luna septembrie și probabil că mulți dintre voi va trebui să schimbați orientarea într-o anumită direcție pentru a vedea această stabilitate. Este vorba despre un loc de muncă, îți dorești un loc de muncă în care să te simți bine, care să fie apreciat, care să te simți acolo stabil pe lungă durată. Este posibil ca în viitorul apropiat să începi să te gândești la aceste lucruri. Deocamdată încă mai regreți tu pentru niște chestii. Poate s-au întâmplat la locul de muncă pentru unii, poate s-au întâmplat într-o casă și familie pentru alții, într-o relație, într-o prietenie, într-o situație de altă natură. Nu toată lumea acum este îndrăgostită, poate este în dragoste vorba despre un refuz sau o tristețe în care cineva nu mai vede partea stabilă a situației. Avem regina de cupe, o femeie totuși, fie că este femeia vărsătoare, fie că este dintr-o altă zodie, va trebui să-și găsească mulțumirea sufletească și o va găsi, dar la începutul lunii iar nu va crede. Este Gigi contra această femeie și spune, eu n-am să fiu fericită. Cu toate acestea și tu, dacă ești femeia vărsător sau ce femeie ești implicată în această chestiune, vei putea să găsești foarte frumos o situație pe care să fii foarte mulțumită dacă schimbi ușor perspectiva din care privești lucrurile sau dacă te întorci la 180 de grade sau poate un vărsător, mai vedem, nu dorește să participe într-o chestiune. Unde nu dorește vărsătorul să participe? Vedem aici o situație care îl cheamă învietoare. Sau poate voi, vedem foarte multe scenarii, by the way, voi știți acest lucru, întotdeauna dau multiple scenarii pentru că văd foarte mult în cărțile de tarot. Și pentru că nu aveți cu toții viețile la fel, știm deja cât de banal și stupid este să spunem la toată lumea la fel. Și mai știm că voi aveți mintea deschisă și atunci când veniți aici, cu adevărat urmăriți numai șirul poveștii voastre și ignorați ceea ce nu vi se potrivește. Vedem pe cineva care nu dorește să meargă în aceeași direcție cu o femeie. Fie că ești tu această femeie, fie că este femeia din viața ta, fie că este vecina ta. Dacă tu nu ai nicio femeie în viața ta, poate să fie o femeie din familie, de pe stradă, de unde vrei.
o femeie care de altfel este foarte bine și în emoțiile sale și în siguranța sa pe lungă durată, ea este totuși lăsată la spate, ignorată de cineva. Cine se victimizează în viața vărsătorului? Nu mi se pare că este chiar această femeie, decât dacă ești tu această femeie, te vei victimiza ușor și ai putea foarte bine să schimbi situația. Dacă această femeie este o femeie pe care nu doriți să fiți de acord cu ea și vă victimizați voi aici, unii dintre voi chiar se vor victimiza, nu toată lumea, nu-mi cade la toți la fel, da? Cel care se victimizează are și o ușoară, să spunem așa, neîncredere în această femeie sau într-o stabilitate și mai are și o ușoară gelozie. Asta numai cine se potrivește cu gelozia, văd această gelozie și vă spun pentru că o văd, cineva este gelos pe o femeie sau pe o situație care este totuși sub control stabilă și care are o perspectivă de viitor. Ați putea, această persoană care se victimizează sau care este geloasă, putea foarte bine să meargă cot la cot cu această femeie, să fie sub control situația, dar nu vrea. Cineva parcă spune nu. Eu nu vreau să fiu de acord cu această femeie. Dar cine nu vrea să fie de acord cu această femeie? Sau ești această femeie tu? Dacă ești tu, pleacă în drumul tău. Nici să nu te mai uiți la cine nu dorește să fie de acord cu tine, pentru că nu are rost. Ești foarte bine și foarte stabilă. Iar cealaltă persoană se victimizează oricum. Ce cade la spatele vostru? Pajul de cupe în iubire, victimele. Wow! Dar totuși, văd pe cineva care va ignora aceste victime, va ignora niște mesaje, va ignora niște persoane imature. Dacă este vorba despre niște copii, le vedem în casa și familia acestei femei, să spunem așa, există o tristețe, un copil căruia nu-i pasă, care nu dorește să se schimbe, dar copiii sunt oricum la adăpost, pentru că această femeie îi susține, vedem. Ia să vedem ce este cu acest paj de cupe care cade la spatele vostru, care nu dorește să fie de acord și care parcă spune că nu-i convine absolut nimic. Turnul răsturnat evită o catastrofă. Vedem persoane în familia sau în situația vărsătorului care sunt dispuse să ofere, mai ales dacă această persoană este o femeie, oferă pentru care de unde și pentru că o face cu dragoste, și mai avem persoane care nu apreciază și care cu cât le oferiți mai mult, ceea ce le oferiți, sentimente, știu, poate chestiuni materiale la unele persoane, cu atât ceilalți care primesc vor spune că ei sunt nemulțumiți. De ce? Ca să le dați mai mult, probabil. Nouăle de spade în poziție răsturnată, persoana care se victimizează, cred că se preface aici, pentru că cu adevărat nu prea își face probleme, doar dorește să impresioneze. Ce dorește să te impresioneze dacă ești femeie vărsător? Sau poate ești bărbat vărsător. Dacă ești bărbat, ești gelos, rău de tot. Dacă tu ești bărbatul vărsător, va fi gelos pe această femeie care o duce foarte bine în ochii lui. O duce foarte bine și îi spune nu mă mai interesează, nu mai vreau să mai știu de ea, pentru că nu vrea să o vadă că duce bine și nu dorește să comunice emoțiile sale, parcă bărbatul vărsător, parcă nici nu dorește să se simtă rău, dar nici nu dorește să se simtă bine. Cu toate acestea, o situație este sub control la vărsător. Asta este, poate să se victimizeze, să facă ce dorește. Situația aici nu se strică așa cu una, cu două. Nu se strică, totul este susținut de această femeie. Ce se îndreaptă către voi? Șaptele de cupe, confuzia emoțională. Cineva chiar nu înțelege o situație. Poate această femeie care se sacrifică aici, își sacrifică și se investește sentimentele pentru casa și familia sa sau pentru cineva și până la urmă o să investească până când o să intre în confuzie. Cine investește prea multe sentimente într-o situație? O, regia de bâte, sunt două femei aici? Sau femeia asta se trezește și se face rea? Este posibil și asta. Dar simt că la unii dintre voi este vorba despre două femei și cineva este trist din cauza asta, o femeie bârfitoare, nu neapărat în relație de triunghi sau ceva,
Este femeie din viața cuiva care bagă strâmbe și cineva chiar suferă din cauza asta, însă altcineva spune, văd o mare, sunt persoane aici, văd foarte multe persoane, discuții pe care le veți avea și care vă vor stârni emoțiile. Când vedem două regine, sunt discuții aici și mai ales că una este răsturnată, nu vor fi discuțiile foarte calme. Nu vor fi și vor fi și cu foarte multe emoții, exprimarea unor emoții. Aceasta a doua femeie, vedem cum se împotrivește. O femeie este foarte corectă, vrea stabilitatea unei situații și o femeie se pune de-a curmezișul. Dar până la urmă se face dreptate. Deci în toată această cloacă aici, în care se bârfește și cine știe ce se mai face, se va face dreptate până la urmă. Mai vedem și o situație legală pentru unii dintre voi, judiciară poate să fie, în care până la urmă eu cred că lucrurile sunt sub control și aici, cu toate că cineva se împotrivește, cineva este confuz, zice că este confuz, că este prea mult. Da? Și poate să fie femeie sau o persoană care vorbește foarte mult și care se supără din nimic. Dacă este bărbat, se supără din nimica, fără motiv. Și femeia se va uita la el și va spune ce l-a apucat pe ăsta, mă. Ce are? De ce se supără? I-am făcut eu ceva? Dacă sunt femei sau alte persoane, mai vedem și un copil care nu se supune, dacă sunt femei, ele se induc în eroare una pe alta, dar până la urmă justiția este în picioare. Bârfe vedem la vărsător, vedem, ne cade și stresul, bineînțeles că ceva o să vă streseze, o persoană care vede numai partea neagră a lucrurilor și parcă este foarte așa pesimist sau depresiv această persoană, fie că este bărbat sau femeie, fie că ești tu sau celălalt, o să-ți faci niște gânduri, așa. Și avem lumea răsturnată în legătură cu o chestiune care are impresia că nu se mai termină sau că nu o să ajungă la bun sfârșit. Deși situația nu este așa de gravă la vărsător, vărsătorul își face gânduri rele, are o ușoară anxietate, vedem aici, în legătură cu sfârșitul unei chestiuni pe care dorește să fie o mare realizare. Dacă este vorba despre o chestiune legală, aveți impresia că nu se mai termină, aveți impresia că nu se mai cade de acord. Aveți răbdare pentru că totuși cărțile nu sunt foarte rele, deși vărsătorul este ușor întors pe dos, doar dacă ești femeie și te lupți foarte mult pentru o chestiune, tu vei avea succes. Avem un 4 de burte care este în picioare, avem o justiție. Lumea, chiar dacă este răsturnată, ni se arată întârzierea unei mari realizări aici, din care cauză tu îți faci niște gânduri negre nefondate. Avem o persoană care nu vrea să se uite la partea frumoasă a lucrurilor, dar cu toate acestea avem și persoane care se implică extrem de mult în bunăstarea acestei situații. Deci lucrurile nu sunt chiar așa de grave. Și că nu le agravați voi aici cu aceste gânduri negative. Să vedem ce cu lumea asta. Și mai avem 8 de monede, ucenicul. O situație care nu evoluează totuși atât de rapid pe cât se așteaptă vărsătorul, care îl induce într-o stare de stres, într-o stare de gânduri negative. Trebuie aici să aveți răbdare, să așteptați undeva și să urmăriți fiecare detaliu. Țineți minte aceste cuvinte. Ce vă spun aceste cuvinte? Urmărește fiecare detaliu și nu forța lucrurile. Îți spun ceva aceste cuvinte. Lasă-mi un comentariu. Dacă îți spun ceva, este o chestiune subliminală. Urmărește toate detaliile, pentru că acolo vei vedea o rezolvare sau vei vedea pe cineva care te-a dus în confuzie și detaliile acestei situații îți vor aduce ție o dreptate și o elucidare. Se află în temerile vărsătorului. Sunt mai dificile, nu-i așa, aceste citiri? Nu facem citiri tiktocistice în care tragem 3 cărți și vă spunem că vine sufletul pereche și gata, vine cuvântarea mileniului. Cu toate acestea, în temerile vărsătorului ca de magicianul, vărsătorul nu are chiar atât de multă încredere în sine că va reuși să aibă toate elementele necesare într-o situație. De ce mă fac eu că parcă îmi lipsește ceva? Dacă îți lipsește ceva și vei căuta ajutorul unei femei care vorbește prea mult sau bagă niște bețe în roate, te va duce în eroare. Mai bine te bazezi pe ceea ce știi tu, vărsătorule, fără să-ți mai faci gândire negativă. Ia să vedem ce element îți lipsește aici. În emoții
O femeie, vedem, care e foarte tare în emoții și alta care este răutăcioasă și supărăcioasă. Poate să fie și bărbat cel supărăcios. Dacă este femeie, ea vorbește ce nu trebuie, dar parcă simt că nu sunteți voi. Simt că este o femeie cu care aveți de-a face, chiar dacă sunteți femei sau bărbați. Ea va fi pusă la punct de o dreptate și niște lucruri care se vor da pe față. Deci, din punct de vedere emoțional, sunteți destul de tari, aș putea să spun, și o multitudine de emoții le cam faceți dreptate emoțional. Din punct de vedere material, nu-mi cade aici decât că trebuie să analizați fiecare bănuț investit, să vă țineți un pic deoparte și să ascundeți banii. Unii dintre voi trebuie să puneți economie. Avem ucenicul care face economie, că este ucenic. Dacă este să ne uităm la comunicare, sunteți cu gânduri negative și vă mai comunică și regina asta de bâtă răsturnată să vă bage aici în depresie. Dar sunteți tari și în comunicare, cu condiția să nu vă stresați foarte mult, pentru că lucrurile se rezolvă. Și mai avem aici, bâta, acțiunea nu ne prea cade. Acțiunile voastre, deși sunteți cu picioarele foarte pe pământ și știți foarte bine ce aveți de făcut, acțiunile voastre sunt cam controversate aici de o femeie care nu este de acord cu voi și care vă împinge așa, nu participă această femeie. Deci avem aici magicianul care este în temerile voastre. Vă lipsesc acțiunile, vă lipsesc comunicarea, așa mai cu îndrăzneală. În rest sunteți ok, aș putea să spun. Nouăle de bâte în poziție răsturnată ne arată un personaj care a obosit să se mai lupte cu morile de vânt. Vrea dreptate, vrea ca aceste elemente să fie puse la dispoziție. Este un luptător vărsător, dar nu are cu cine sau pentru cine să se lupte în această perioadă. Asul de bâte este răsturnat, acțiunile voastre nu sunt ce trebuie. Așa sunteți stabili, sunteți pe picioare, dar acțiunile parcă doriți să faceți mai mult, parcă doriți să fie mai plin de energie viața voastră, încât să... Acum vă că stați pe loc așa, pentru că în stânga aveți pe unul depresiv, în dreapta aveți pe una care vorbește ce nu trebuie. Cu toate acestea nu reușesc să facă niciun fel de nedreptate. Vedem cum justiția este în picioare. Deci nu reușesc să strice ei lucrurile așa cum ar dori. Iar tu ești cu inima plină, ești la adăpost, te văd, vărsătorule, dar trist, așa, parcă nu-ți convine și ție nimica. Dacă vă plac aceste citiri și cu bune și cu rele, pentru că aici v-am mai spus, dragii mei, nu citesc după metode tiktocistice, da? În care totul este roz, frumos, îngerii și nu mai zic cine vă țin de mână și vă pun trandafiri pe calea voastră. Mergeți acolo pe TikTok, că vă se spune așa, la Camizeia aici citim cărțile, deci eu chiar citesc aceste cărți, băi, pe bune, deci am foarte multe cărți pe masă aici și le citesc în toate direcțiile posibile. De la stânga la dreapta, la dreapta la stânga, pentru a vă da vouă aceste scenarii. Dacă vă plac aceste citiri, nu uitați să vă abonați. Abonați-vă canalului, dragii mei, pentru că YouTube-ul se uită câți abonați are ăsta, câte comentarii. Comentați dacă vă place, bineînțeles, și dacă sunteți abonați la 7000 de canale, mai abonați-vă și la Camizeia acum, că este gratis abonamentul aici mai jos. Dacă doriți să mă căutați, nu mă căutați după nume pe rețele de socializare, pentru că se fură ca în codru acolo. Eu v-am postat aici de desubt, apăsați pe săgeată în descrierea videoclipului, linkul meu direct de Messenger dacă sunteți interesați de citiri personale. Altfel, bună ziua, ce mai faci, nu stau de vorbă. Sunteți interesați de citiri personale, ofer citiri cu durată și până la 2 ore foarte complexe, în funcție de timp, bineînțeles, și contracost. Bun, hai să vedem mai departe. Abordarea conștientă a vărsătorului. Treiul de monede, foarte frumos, vă cade aici că veți fi apreciat la locul de muncă. Ia uite, vi se vede talentul, vi se răsplătește o muncă, clar, la muncă văd. La muncă luați-o ușor, că o să mai sunt persoane care critică, mai sunt persoane care parcă nu ajută aici, dar munca voastră este apreciată. Avem de 2 ori cartea muncii apreciată. Aveți voi un proiect pe care trebuie să-l duceți la bun sfârșit, cineva nu vă ajută. Să trebuiască voi să-l duceți singuri, da? Dar asta este, îl veți duce pentru că vă cade bine
aici, până la urmă, cu efort se rezolvă lucrurile și și sacrifici emoțional, ai inimă mare, așa asta este. Luna răsturnată, sigur, se duce la capăt o chestiune, se dă pe față o chestiune care a fost ascunsă, sigur se dă pe față, dacă e la locul de muncă, acolo niște lucruri ies la suprafață, o dreptate se face, luna răsturnată și justiția în poziție dreaptă, această combinație de cărți aduce la lumină o dreptate, să știți, și mai cade și lângă treiul de monede la locul de muncă. Și în stânga cade ucenicul și lumea răsturnată, o chestiune care trebuie să se rezolve aici și care stă ascunsă. Veți începe să lucrați la ea. Dacă nu e vorba de loc de muncă, nu toată lumea are acum ceva la locul de muncă. Dacă tu ești ok și bine la locul de muncă și ai o problemă în casa și familia ta, femeia se zbate să rezolve aceste lucruri. Bărbatul nu prea îmi cade, decât îmi cade așa un post omorât care se uită în altă parte. Asta este, fraților, nu vă supărați bărbații care, asta este energia care o văd, nu le inventez, așa le văd în cărți și mai aveți și conflict cu o femeie care vorbește ce-mi trebuie. Șasele de monede răsturnat, nu faceți investiții, material stați ușor pe loc aici, probabil că ați avut niște cheltuieli prea mari unii dintre voi, va trebui să munciți de 2 ori mai mult ca să recuperați banii sau ceea ce ați cheltuit, abțineți-vă să cheltuiți sau să investiți în această lună, vi se spune. Banii trebuie puși la adăpost, trebuie puși, mai vedem cineva care face o călătorie sau a făcut o călătorie aici și parcă s-a stresat la călătoria asta. A zis că rezolvă acolo foarte multe, nu prea a rezolvat foarte multe, dar a rezolvat. Majoritatea a rezolvat ceva, însă acum se focusează pe o chestiune care îi stresează și până la urmă văd o apreciere și o ieșire în lumină, dar pe material, cei care aveți chestiuni de investiții, de bani, de chestii de astea, abțineți-vă. Nu vă cade rău, dar nu vă cade un progres foarte mare sau un câștig foarte mare, mai mult vă cade că trebuie să vă protejați banii, să îi puneți ascunși. Ce înseamnă asta? Puneți la bancă, sub saltea, în portofel, unde vreți să-i puneți, dar nu investiți foarte, foarte mult sau cheltuiți foarte mult. Vărsătorii, camizea se schimbă acum din tarotistă în mentalistă și vă întreabă cu ajutorul cărților acestea de tarot transparent multidimensional: sunteți creatorii propriei voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Acum vom vedea ce se întâmplă din punct de vedere karmic cu vărsătorul care a rezistat până în acest moment. Lăsați-mi un comentariu ca să mă bucur. Omul spune: îmi creez realitatea, numai că ce am făcut, ce n-am făcut, am creat o mare porcărie. Ia uite ce se întâmplă în viața mea și nu mai îmi convine acum și mă duc să fac cursul de evoluție spirituală, spune omul, și face 7 cursuri de deschidere a portalelor fericirii și de hipnoză și de alte vieți, că ne uităm în alte vieți. Sunt foarte frumoase și ajutătoare aceste cursuri. Însă până la urmă omul, când ajunge acasă după toate aceste chestiuni de cunoaștere filozofică și extrasenzorială, va ajunge și se va întreba, precum cetățeanul turmentat al lui Caragiale: dar eu acum cu cine votez? Adică eu acum ce trebuie să fac după toate acestea? Mi se promite că mă curăț de karmă, că îmi reînnoiesc neuronii, cine știe ce, și cu toate astea nu văd nicio schimbare. Urmăream pe o rețea de socializare de curând, a pus o femeie într-un forum din acesta, unde oamenii vin și spun problemele acolo, pusese un mesaj în care avea o problemă gravă femeia. Și bineînțeles că se găsește guru care vine și spune: vai, păi tu cum se rezolvă problema ta? Păi trebuie să-ți cureți ceacrele, trebuie să-ți rezolvi traumele copilăriei, să-ți rezolvi karma cu nu știu cine au fost iubiți și așa, și să mai tai și niște cordoane emoționale și după aia gata, se rezolvă. Și persoana zice: păi da, cum fac eu toate aceste lucruri? Dar guru zice: ei, păi vină la mine, că le facem noi, ți le fac eu. Sau, mă rog, cine știe ce face guru, o vrajă, ceva, te învață minunile universului.
Adevărul este că acea persoană avea nevoie de un avocat și o chestiune de justiție lumească. Înainte să-și curețe chakrele și karmele, trebuia să apeleze la un avocat bun. Dar probabil că persoanele care sunt prea ezoterice nu-și dau seama că există și o justiție lumească care poate să rezolve lucrurile. Dar nu despre asta vorbim aici. Aici vom vorbi despre vărsător care dorește să știe în creația sa. Mentalul vostru este întotdeauna conectat cu mentalul universal care știe tot. Haideți să vedem ce spune mentalul universal pentru voi, ce vă transmite. Ne transmite 8-ul de cupe care ne spune că peste cineva cu care aveți de-a face în viața voastră, nu sunteți voi această persoană, urcă pe niște neîmpliniri. Dar de ce urcă peste aceste neîmpliniri? Pentru că trebuie să ajungă undeva sus și vă veți uita la această persoană și vă va da o stare de anxietate, o să vă dea o grijă și o să spuneți, dar când o să ajungă, domnule, persoana asta din viața voastră, știu, familia voastră, copii, frații, soții, soții, cine sunt, când o să ajungă și persoana asta să aibă o mare realizare sau să se liniștească și să obțină ceea ce dorește. Că această persoană urcă peste niște neîmpliniri. Ia să vedem. Inima va aduce negativitate în inima voastră. Trebuie să-i susțineți. Lăsați partea negativă, că aveți o reținere în a-i susține pe aceste persoane în continuare. Nu trebuie să-i susțineți. Trebuie să-i susțineți emoțional, da. Dar nu de alte puncte de vedere. Dacă poți să ajuți un om, ajută-l. Dar dacă nu-l poți ajuta, și începi și ai o stare de anxietate și gânduri negative, îți faci rău singur. Ajută-l pe cel care poți să-l ajuți, emoțional, material, juridic, cine știe în ce punct de vedere, iar pe cel care nu-l poți ajuta, treci mai departe. Poți să iubești, da? Necondiționat. Necondiționat. Dar dacă ajuți pe cineva, fără să ai nicio așteptare, pentru că acea persoană calcă pe niște neîmpliniri și dacă tu faci tot posibilul ca lor să le fie foarte bine și vezi că tot au o neîmplinire în viața lor, aduce energie negativă în inima ta. Ajută-i și lasă-i să meargă pe drumul lor, pentru că nu ai control asupra destinului altei persoane. Decât să pui o reacție negativă în inima ta, mai bine nu pui nicio reacție. Și privești totul ca și un observator. Treiul de spade ne arată cum tu singur îți bagi cuțită în inima ta, adică îți faci singur răni emoționale, privindu-l pe celălalt, care cine știe ce face și care îți dă ție o reacție negativă. Te rănește pe tine. Acțiunea altuia, dar acțiunea acelei persoane nu este îndreptată către tine. Este o persoană care își urmează drumul său. Și acțiunile sale, te vei uita la el și vei spune, bă, când o să ajungă și ăsta? Cu tot efortul pe care îl facem, când o să ajungă și ăsta bine? Și vei vedea că mai calcă peste neîmplinire, mai calcă peste neîmplinire și tu atunci singur îți bagi aceste răni în inima ta. Iubește-i, ajută-i dacă poți, iar dacă nu, să nu suferi pentru cineva, pentru că nu te ajuți pe tine dacă suferi pentru alte persoane. Haideți să vedem aici. Persoana care urcă peste neîmplinirile sale, o avem aici, să ajungă sus acolo unde există cupa împlinirilor, mai are de urcat. În inima ta se sădește o negativitate din cauza aceasta, pentru că privești și parcă nu-i poți ajuta și parcă te doare inima, este doar o impresie. Și aici te vedem cum îți bagi singur depresia, gânduri negative, sentimente negative, din cauza unor persoane care nu ai niciun control asupra lor. Inima spune iubește necondiționat, mergi mai departe în drumul tău, că nu ai nevoie să cari tu traumele emoționale ale altor persoane. Haideți să vedem, acum am văzut asta, vă cădea pe mentalul vostru, vă cădea inima totuși, că trebuie să asculte puțin de mental, da? Inima parcă alege să sufere pentru suferința altuia, dar nu este suferința voastră. Ce ne spune inima? Atenție la comunicare. Deci, la voi mentalul trebuie să asculte de inimă și inima trebuie să asculte de mental. Este o inversare de energii, cea emoțională și cea mentală logică. Ele se inversează.
în mentalul vostru trebuie să înțelegeți, da? Că inima aceasta are și reacții negative și pozitive și mai bine să ai o reacție nulă decât una negativă. Dar inima voastră trebuie să înțeleagă că există o rațiune a dragostei și că uneori este mai bine să stai deoparte. Opa, dar de ce trebuie să stai deoparte? Urmărește comunicarea rațională, îți spune inima. Când cineva și răspunde cu aceeași monedă. Cine te oprește pe tine din drum cu anumite vorbe? Niște vorbe, niște critici, niște vești, niște chestiuni care ți le spune și care tot trebuie să treci peste, să-ți vezi de drumul tău, să nu te împotmolești și să iei de acolo numai ceea ce ți este de folos. La fel ca și această tălmăcire. Nu te împotmoli de ea, ia numai ceea ce ți este de folos de aici. Și trebuie să faci tu în inima ta cu anumite persoane. Ai persoane în inima ta, foarte frumos, deci persoanele care merg, îți cad paji în inima ta, este posibil persoanele care au copii, fie că sunt mai mici, poate mai mari, acești copii trebuie să aveți în inima voastră, fie că vă comunică, fie că nu, fie că fac ce fac sau nu fac. Acești copii sunt în inima voastră, îi văd aici, parcă acolo este casa lor, în inima voastră. Dacă acești copii, știu eu, poate singura chestiune cu acești copii este că nu știu să vorbească, să se exprime sau se exprime într-un mod neplăcut la unii dintre voi, dar mai văd aici, mai văd și doi frați, o să fie doi băieți, două fete, fată și băiat, văd în inima voastră, poate nu sunt copiii voștri, poate sunt frații voștri la unii dintre voi. Aveți frați, surori, sunt în inima voastră. Deci frații, copiii și mai văd prieteni foarte, foarte buni de suflet. Văd că pe prieteni chiar îi ajutați foarte mult și cu sfaturi și cu acțiuni și cu bani. Mai văd că cineva este foarte darnic aici. Sunt o mulțime de persoane în inima voastră acolo și este și un dute vino. Unii vă mai agită cu niște vorbe. Aveți și susținere foarte mare din alte puncte de vedere. Persoane care se simt foarte bine în inima voastră. Deci copiii și frații, țineți minte, frați sau surori, ce aveți, verișori, poate să fie cei cu care creșteți împreună. Avem pajul de spade, avem pajul de bâtă și avem pajul de monede în inima voastră. Numai pajul de spade merge într-o altă direcție. Cel cu comunicarea parcă se pune contra celorlalți, dar îi iubiți pe toți deopotrivă și ei. Vedem aici cum sunt foarte bine și primesc dragostea voastră. Relații armonioase cu frații, surorile și copiii. Ce ne spun ghizii spirituali? Avem treiul de monede. O ofertă. Am văzut treiul de monede și în citirea generală, pe loc de muncă, pe bani, oferte, însă ofertele acestea trebuie să aveți răbdare cu ele. Ghizii spirituali ne spun că veți primi o ofertă. Dar oare de ce natură este această ofertă? Ia să vedem. Coasa? Opa! O ofertă care coasa nu sunteți pregătiți să o primiți. Dar de ce nu sunteți pregătiți? Deoarece vă învață acest lucru, vă învață poate că să fiți pregătiți dacă voi căutați ceva, poate căutați o iubire, poate căutați un job, poate cine știe ce căutați. De ce nu sunteți pregătiți? Omul vrea anumit lucru, dar nu se pregătește. Pregătește-te ca și cum ai primi mâine acel lucru. Păi de ce să mă pregătesc dacă nu-l primesc? Să-mi spun cineva în cărți, spune Camizea. Să-mi spună Camizea în cărți dacă o să fie. Atunci dacă o să fie, mă pregătesc. Dacă zice Camizea că nu o să fie, de ce să mă pregătesc? Păi zice ce să te pregătești. Pentru că indiferent ce scade în cărți, ești creatorul propriei tale realități și ca să primești o ofertă, ca să creezi această oportunitate, trebuie să fii pregătit. Dacă nu ești pregătit, poți să dea 7000 de ghicitoare în 7000 de cărți, că ești creatorul propriei tale realități și ești responsabil pe ceea ce se întâmplă în viața ta. Și dacă nu ești pregătit, vin 7000 de oferte și n-ai să le vezi. Pregătește-te, ți se spune, pentru oferta pe care o aștepți.
Chiar dacă vrei să fii președintele Americii mâine și știi că n-ai să fii, pregătește-te. Cum te pregătești tu să fii președintele Statelor Unite? Că probabil te va ajuta într-un alt domeniu al vieții sale. Mă rog, cine se pregătește aceste lucruri. Nu ești pregătit pentru o ofertă, se spune aici. Dar nu-i nimic, o să fii pregătit, ți se spune. O ofertă pe care ori nu o vezi, ori o refuzi, ori ți se refuză pentru că așa este, nu ești pregătit, nu ești pe fază, n-ai energie, n-ai chef, n-ai inspirație, poate să fie dragoste, poate să fie afacere, ce știe ce este, vine coasa și ți-o ia. După care te trezești tu așa frumos și te vei pregăti și vei fi pregătit într-un final, dar probabil că va trebui să aștepți oferta următoare, dar foarte rapid va veni. De pe această ofertă avem 3 ori de monede care vine coasa și ți-o taie, că nu ești pregătit pentru ea. Ia uite, vine coasa și pac oferta. Și ce se întâmplă că știți cum vine vrăjitoarea călare pe mătură, vine coasa asta și voi veniți călare pe coada coasei. Ia uite aici, să vă pun așa cum erați. Și după această negație, după această o lipsă sau respingere sau că nu vedeți oferta sau vi se ia de sub nas această ofertă sau, mă rog, se refuză, după aceasta, precum vine ăsta, uite, călare pe coada coasei, imediat această chestiune vă va propulsa înainte. Deci va trebui să treceți printr-o negație, poate, sau printr-un refuz, sau prin ceva care vă trece pe lângă voi, că nu sunteți pregătiți, după care lucrurile se vor schimba cu acțiune, cu mișcare și vă veți debloca dintr-o chestiune. Aceasta a fost citirea, vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!